Te invit să ne inspirăm astăzi din înțelepciunea lui Marie Curie, una dintre cele mai strălucite minți științifice din istorie. Vom explora gândurile ei despre viață, relații și perseverență, descoperind perspective profunde și valoroase. Haideți să vedem cum ne pot ajuta cuvintele acestei mari savante. Nimic în viață nu trebuie temut, ci doar înțeles. Acum este momentul să înțelegem mai mult ca să ne temem mai puțin. Fii mai puțin curios despre oameni și mai curios despre idei. Să nu îți fie teamă de perfecțiune, oricum nu o s-o atingi niciodată. Trebuie să avem perseverența și mai presus de toate, încredere în noi înșine. Trebuie să credem că avem un dar pentru ceva anume și că trebuie să obținem acest lucru. Am învățat că drumul progresului nu este nici ușor, nici rapid. Nu trebuie niciodată să îți fie teamă de ceea ce faci, când ceea ce faci este bine. Este important să facem din viață vis și din vis realitate. Cu cât înaintăm în vârstă, cu atât mai puțin simțim că trebuie să ne bucurăm de momentul prezent, comparabil cu o stare de grație. Primul principiu, să nu lași niciodată o persoană sau un eveniment să te doboare. Tot ceea ce a fost nou de văzut și de învățat a fost un deliciu pentru mine. Era ca și cum mi se deschisese o lume nouă, lumea științei, în care mi s-a permis, în sfârșit, să mă bucur pe deplin de libertate. Nu mă preocupă ceea ce a fost făcut, mă interesează ce este de făcut. Nu poți spera să construiești o lume mai bună fără a perfecționa pe fiecare membru în parte. Dacă știi ce vrei, e imposibil să nu găsești ce cauți. Un om de știință în laboratorul său nu este un simplu tehnician. El este și un copil pus față în față cu un fenomen natural care l-a impresionat, ca și cum ar fi fost o poveste cu zâne. Fiecare din noi trebuie să lucreze pentru propria sa îmbunătățire și în același timp să o împărtășim pentru responsabilitatea generală, pentru întreaga umanitate, datoria noastră specială fiind să-i ajutăm pe cei cărora le putem fi cei mai utili. Nu trebuie să te temi de nimic în viață, trebuie doar să înțelegi totul. O femeie nu va alege niciodată un bărbat care să fie de acord cu ea în toate. La fel ca și Nobel, eu gândesc că omenirea va avea mai multe foloase decât rele din noile descoperiri. Mă număr printre cei care cred că știința are o frumusețe aparte. Viața nu e ușoară pentru nimeni. Și ce? Trebuie să avem răbdare și mai presus de orice, încredere în noi înșine. Există oameni de știință sadici, care se grăbesc să vâneze erorile altora, în loc să stabilească adevărul. Am fost deseori întrebată, în mod special de femei, cum am împăcat viața de familie cu cariera științifică. Bine, dar nu a fost ușor. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să lași un like, să te abonezi la canal și să scrii în secțiunea de comentarii citatul favorit. Îți mulțumim pentru vizionare, iar până data viitoare nu uita, te rog, stai puțin pe gânduri.